Alina! Hei, salutare, mă, nume meu buni! Ce faceți? Acesta este un episod cu Alina miau și Nacode. Ne jucăm PvP. Da, de 4 ori miau. Ne jucăm de data asta PvP cu Nacode și Alina. Miau, cum a repetat. Și da, noi ne-am făcut aici niște baze în afară de Nacode. Că era, nu vroia el. Și are hack, vedeți. Am levitație. Mi-am pus un command block în loc de bază. Și bună, Alexandru Little, Pitical. Deci dai în lavă. Atât te-am pușca mea. Ai zis Te-am PvP. pușca mea. Te-am pușca mea. Hei, hai să o atacăm și pe Alina. Nu! Te-am dat afară din propria bază. M-a salvat tot temul, dar mi-a dispărut. Te-a salvat tot temul? Da. Serios, Alexandrule? Serios? Nu-i corect, Să știi că nu-l mai am. Avea. Dar să știi că poți să-ți iei și tu. Deci nu există nu-i corect. Numai că Da, chiar puteai să-ți iei și Ender Pearl-uri. Faci ce și vrei. să știi, Elytra mi-a scăzut o grămadă din armură, vezi? Deci este complet balansat. Voi aveți armură full. Da, știu. Pentru că tu n-ai vrut să-ți iei. Tu ai vrut... N-am vrut eu asta. Nici măcar n-am nevoie de levitație să o lovesc pe Salina. Eu eram. Nu pot să cred. Hai, dă-ți un totem. Eu nu știu unde. Hai să începem totul serios. Asta a fost cam rapidă. Ești pe insula. Are cineva un pic aici de diamond? Dă-ți render distance-ul mai mic. Nu mai dau. Ba da, dă, că altfel se va mișca. Ce? Uitați? Nu. Fă-ți unul de lemn. Dar de ce ai nevoie? De ce? Hai, vă dau tuturor un totem și Alina va avea două, că e mai înabletă. La inableta neableților, Alina miau. Opa! Gata. Cu plăcere. Eu deja mi l-am pus. Render distance-ul mai mic. Nablet. Nu o să numerești niciodată cu render distance-ul așa mic. Te va omorâ Salina. Bă, mi-ai dat foc în casă. Știu. Te-am ochit? Nu. Dar cum, frate, te-ai urcat așa de sus? Asta am fost eu. Eu te țintesc din turnul meu. Doar ca să știi. Sunt cu meduze. Eu sunt cu arcul pe aici, pe sus. O trămă pe ăsta. Și acolo e acasă ta. Vrei? Ce vrei? Eu... Scuzați-mă, trebuie să-mi Cine dau vrea ori. să vină la turn să vină. Până la urmă, levitația în sine e... La mine e pauză, nu mă atacați. Da, Doamne, de pauză. da. Ba nu. Da. Eu am intrat în setări. Și la mine e pauză, deci toată lumea e pe pauză. Deci, Eu am făcut niște scuba, dar video. cu Elytra. Aici. Nu mai găsesc. Mai jos, mai la minim. Aici? Dă-i la minim, că așa se va mișca mult mai bine. Și... Mai închide din aplicații. Păi am doar două aplicații, bă, deschise. Asta e, da. Hai, mă, să vă văd. Alina, nu mai vrei să vin la casa ta? Hai, mă, nu mai vrei? Scuzați-mă dacă vă omor. Eu încerc să omor toate entitățile. Dacă mă omor să vezi și-ți dau. Semnul exclamării. Nu mai vine Alina. Hai, mă, lasă să-mi las ceva în păr. Hai, te las. Dacă dai în mine, o pățești headshot direct. Gata, e mai bine un pic? Mai bine? La mine, nu știu.
Da. Ce caută? Da, chiar. Te-am omorât și cu... Hai că mai ai un totem. Cu arcul te-am omorât, măi. Mai ai un totem. Puneți și Și eu nici n-aveam totemul la mine. Pe chestia aia, în al doilea braț. Dar tu ai tras cu arcul. Da, de arcul e mai bun decât sabia. Da, dar trage mai rar. Da. Și eu am plecat de la casa ta. Am ajuns la casa mea. Eu vin după tine. Ești. Deci Alina are o moarte. Da, noi n-avem niciuna. Stai o clipă să notez în chat Alina 1. Nu pot. Pentru că nu mai am levitație. De fapt nu. Cine primește puncte? Adică Alex a primit un punct. Da, pentru că am Alexandru. omorât-o. Te pușca mea. Ce să-ți fac? Nabletule? Dacă stai degeaba... Mea. Nu ajung acasă. Da, bine. Am plecat. Și eu. Cred că am plecat un pic cam mult. Nu, Nu, n-am plecat. Am plecat Aoleu. Mai bei? Ceva până mă nimerești. Nu ajung acasă. De ce ai plecat atât? Ai zis 10 cuburi? Și nu filmezi cumva? Da. Așa că ești șmecher. De asta se mișcă încet. Hai, du-te în pușca mea. De Am asta se blocat. Să vină cineva cu gheață. Auci. Nicon, du-te după el. Păi ia. mișcă. Unde ești? Asta, veni imediat. Acolo. Hai că se duce și Alex. Stai că Au. îl bat eu. Îl bat eu. De ce? Eu nu mai am nimica. Mi se încarcă așa de greu. Dă-i o pauză videoclipului și vezi dacă se mișcă mai bine. Aoleu. Cred că e din cauza că filmezi. Hai, E. gata? Unde? Alina. Nu la Alex. Eu nu mai știu unde Alex, stă sunt. degeaba. Ești în mijlocul mării. Oh. Așa. Vino aici, Alina. Salina. Eu o să te pot duce. Nu de asta. Ăsta, anabletul ăsta, e prea anablet pentru mine. În pușca mea. Ah! Da, te-am dat în apă. Alina se duce, ajunge până acolo. În timp ce noi ne luptăm, Alina scapă. Da chiar. Hai pe Alina. Da, chiar, cât ți-ai înceantat armura? Da, și-a encantat-o că am văzut-o. Am ajuns dinaintea lui Alina. Atunci tot a murit. Ai murit? Da. Nicon 1. Nicon 1. Nu ne-a murit încă. N-a murit? Nu, atunci când... Nu a murit nicio. Mă mir. Mai. Nicon? Hai, te las că ești în bază la tine. Este nerespectuos. De ăștia, Da. nu? Nu intru în bază la tine, am zis, dar oricând poți să te lovesc. Eu am fugit de acolo. Știu că ești încă în bază la tine, nu mă păcălești Și la cu mine? shift-ul. La mine? Alina încercă să mă păcălească cu shift-ul. La mine eu am plecat de când de la casa mea. Da, eu o să mă duc în zbor. Hai, nu mai mă prind. Voi mai mă... Da, voi mai vin, găsiți? vin după tine, vin. Cu o sticlă de vin. Vin. O sticlă de bere. Așa, am plecat după tine. Mă arăs mine cu o sticlă de bere. Mă rustă. Da, nu mă găsești? Da, te găsesc. Eu. Până dacă mă găsești. Ești pe shift? Da. Deci, da, oricum, gata. Știi că nu mai nimerit, nu așa? Păi e imposibil să te nimerezi de sus acolo unde ești. Știu că sunt niște vrumi. Te-am pușca mea! Lemnul le putea să trage cu mine. Mor! Parmurică! Atât de apă! Scap mereu cu apa asta. Da, doar cu apa, că altfel nu scap tu.
Stai liniște că nu mai scap și de data asta. Stau aici. Pe fundul mării și oceanului. Da. Mai bine să mă omor sufocat decât să mă omor tu. Ai dreptate că nu primesc punct. Știu. Vin. Aveți voie să mă loviți în casă la mine. Ba, avem voie. Ba, n-ai. Ba, avem voie. N-ai voie să faci în casă. Ba, avem voie. Eu am vrut să facem o lume de PvP. PvP. Deci... Nu, dar eu zic să fii drăguț cu ea. Oolou! O să mă omoar și mai am un Ender Pearl. Băi, și îl folosești și pe ultimul. Da, acum. Te duci în mijlocul oceanului, ce să mai... Știu. Este singura ta scăpare. Dacă mă enervez, chiar mă duc. De ce mi-a dat afară? Te-a dat afară? Hi. Da. Cea mai bună mâncare. S-a dus în mijlocul oceanului. Eu, asta era planul meu. Și acum cum o să mai supraviețuiești? Foarte ușor. Nici măcar totem nu mai ai. Ba da, dar nu l-am folosit. Păi de ce nu ți-l pui? Mă lene. De lene, de aia. Așa. Atunci mă duc după Ali. Nu. Sunt casă și n-ai voie să... Oricum, Ba, avem acum voie. să ajung la Alex. Da, știu. Stai liniștit, Alina, nu o să intru în casa ta, doar o să te lovești de afară. Da, că eu am făcut un fel de geam. Da. Gănea. Mi-am pus lemn peste tot. Nu mai aveți cum să treceți de mine. Oare pe la scară nu? Am pus și acolo lemn. Serios? Deci, Am luat de casă. dar știi că dacă putem noi să spargem lemnul. N-aveți voie. Ba, avem voie, că e harta lui Nikon și am făcut regulile. Că am vrut... Eu am zis. Dacă tu chiar să joci, ai ieșit din joc. Să mă iau. Eu veneam înapoi. Chiar, a pierdut Alina. Da, chiar. Alina left the game. Și a pierdut. Mai sunt doar eu cu Nikon. Dacă mai iese Nikon sau eu, Dacă Nici intri, câștigă, nu mai e o șansă. Nacode câștigă sau eu. Și ți se Da, anulează punctul și- că este pe un jucător care pur și simplu a dispărut. E, nu-mi pasă. De ce să se anuleze? Nu-mi pasă. Pentru că Nu-i corect. Se anulează. Nu se anulează. Ce-a zis Alina? Că eu te-am omorât corect, nu-mi pasă. Eu sunt fix Foarte în corect. mijlocul oceanului. Foarte corect. Da, eu te-am omorât. Deci nu mai intri, nu mai joci. Alina a pierdut. Deci, mai sunt doar eu cu Nikon. Te teleportezi? Mm, Promit că nu te lovesc timp de 10 secunde. promiți? Da, și nici nu mă mișc ca să te urmăresc. Că știu că oricum nu o să ajungi niciodată la insulă. Am ieșit ca să schimb skin-ul. Ah, ok. Dacă vrei, îți dau eu un skin, Alina. Aron. Eu sunt fix în mijlocul oceanului, deci... Da, da. Cu plăcere. Și am plecat. Lasă că plec eu de aici și eu mă duc în partea mea ca să-mi iau. Salina a intrat în joc. Să Deci- vedem ce skin are. Ia să vedem, barabing, barabum. Deci n-a pierdut Alina, dar ea are strategia aia. Cred că o să aibă skin-ul ăla de fată. Ăla de Alex. Cred că ar trebui să jucăm pe hardcore într-o zi. De ce? Ca să jucăm pe hardcore harta asta, ca să... De ce? Ca Alina să Să piardă o dată pentru totdeauna dacă moare. Oricum nu este bună strategia asta. Dar nu mă bateți că mă-mi tot jos armana să vedeți skin-ul. Da, unde e? A, bine. Hai, mă uit la skin. Știi ceva, o să țin astea. Serios, are skin-ul ăla? E cam enervant. Mai am un pic de Elena, știi că ăla e cam enervant skin-ul ăla. Că-i movaliu aproape tot. Eu nu te-am văzut, dar totuși. Mi-am dat seama după tapeta lui Nikon. Puțin. Gata, mi-am reparat. Stai mă că să